Universitatea din Petroșani și Primăria Municipiului Petroșani au organizat la Sala Sporturilor din localitate un adevărat regal al handbalului de-a lungul celor 7 decenii. Nume sonore din handbalul românesc au venit din Statele Unite ale Americii până în Europa ca să participe la ceea ce s-ar putea numi cu lejeritate un adevărat regal al handbalului de pe aceste meleaguri. Toți cei prezenți au primit cadouri și au fost omagiați în acest cadru festiv, alături de ei fiind rectorul Universității din Petroșani și primarul municipiului. Vă bucur că astăzi suntem împreună la un eveniment foarte important pentru viața sportivă, pentru istoria sportivă a Petroșanului. Îi felicit pe organizatori, îi felicit pe toți cei care au activat în timpul la acest club Știința Petroșani. Se vede încă o dată că aceasta între pătrundere, între ceea ce înseamnă, dacă vreți, viața socială, viața sportivă, viața culturală, învățământul din Petroșani și din Calea Jeanului. Iată că au fost perioade în care aceste echipe, fie că vorbim de handbal, fie că vorbim de fotbal, sau fie că vorbim de celelalte sporturi care știu că se mai practică la clubul sportiv din Petroșani, numele Petroșanului și toată această sportă nu să fie acolo unde este. Sigur că istoria sportivă a Petroșanului este una impresionantă, chiar că vremurile de astăzi nu mai sunt ceea ce au fost acum 20, 30, 40 de ani. Sigur, situația economică sau ceea ce se întâmplă astăzi este cu totul diferit. Însă, noi ne-am întâlnit la Petroșani. Poate nu întâmplător, astăzi, în 5 octombrie, când sărbătorim Ziua Mondială a Educației, avem șansa ca această sărbătoare să fie o sărbătoare a sportului și a educației. Este, poate, unul dintre cele mai importante moduri de educație, activitatea sportivă. Activitatea sportivă modelează și creează caracterul. Activitatea sportivă creează bietenie, induce spiritul de echipă, încurajează munca în colectivitate. Dovadă sunt toți cei care au practicat un sport de echipă și care astăzi sunt personalități în care de-a întâlnit nu numai în România, ci de întreaga lume. Ca rector al Universității doresc doar să vă spun că Știința Petroșani ca și club a avut performanțe în rugby, handbal, fotbal, basket, ski, taekwondo și alte sporturi. Despre performanțe și reușite au vorbit și sportivii și antrenorii de aici, iar regalul handbalistic i-a aliniat în teren pe cei care cândva au jucat pentru Petroșani. De cealaltă parte, ca un paradox, au fost tinerele sportive pe care le-a pornit la drum Edith Mileti.